cauza problemelor financiare. Echipa ploieșteană ratează sezonul și iată ce acțiune a lui Marinov. Splendidă fentă, a trecut de Zino și a aruncat peste țâmp. Gabriel bagă bine mingea la Marinov. Marinov, pătrunde Marinov și slam dunk-ul. Frumusețea. Jocul reluat. Marinov, ce frumos finalizează. Iar ăsta de regla ceva. Noi revedem acțiunea de toată frumusețea a lui Marinov. S-a întors cu spate. Balmuș dă drumul repede la minge. Marinov, dunk. Puncte Marinov. Balmuș cu a treia pasă decisivă. Ajungând să fie liderul paselor decisive. Bătălia pentru statistică, să-i spunem așa, ironic. Reverse dunk. Marinovic. Marinov, cale liber, top shoot, Marinov recuperează și marchează dunk. Cele 9 puncte avantaj. Intercepția acum reușită de Marinov, slam dunk. În mai puțin de 3 minute. Prima lui greșeală personală mai devreme, Mladenovic pasează. Abilitate foarte bună și de asemenea este foarte puternic. A doua greșeală personală pentru jucătorul. Runcauskas greșește acum mingea. Gazdelor. Parcă vrea să sune o nouă revenire a Piteștiului în această partidă. Marinov, slam-ul lui. Piteștiul din nou în ofensivă. Marinov și mai devreme a fost dublat, încă o șansă pe această posesie pentru argeșeni. Mladenovic vede foarte bine. Coming home within a half an hour like run like they had the manpower like more or less, more so I really